Mulțumesc pentru pâine. Dacă vrei, vino și mâine. Mulțumesc, dragă cuptor. Mulțumesc pentru ajutor. Fată dragă, vino încoa. Vrea să-ți mai spun ceva. Zâna bună te așteaptă. Ăsta-i drumul, calea dreaptă. Mi-a făcut multă plăcere. Bun rămas. La revedere. La revedere. Tu ascultă-mă de vrei. Tot mai bine în urma ei. Dânsa roadelor culege și noi roadele-o culege, știi? Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ce stai și te uiți la mine? Du-te și adu-o pâine. Mi-e foame. Aoleu! Săriți, mă frige! Nu știe decât să strige. Lasă pâinea, o scot eu. Aoleu și vălăleu! Vălăleu, vălăleu, vălăleu! Mai cuptor, te văd ce obite să te porți așa fierbinte. Rică nu știe ce-i teama. Nu mai da cu stric pe mama! Nu mai da, mă! Oh, vai, vai, vai! Mi-e somn de pic și astăzi n-am mâncat nimic. Singur aș mânca un... pui! Ba mai pune-ți pofta în cui! Simt stomacul tare gol! Și-am făcut și un ocol! 7 poște eu socot! Dar eu una nu mai pot! Să mai stăm, că nu fi zor! Mor! Ce? Cine? Ce se aude? Ce se aude? Mor! Cine? Mor! De durere, fraților! Am un spin cola în picior. E cu mătrul urs, vezi bine ăla păcălit de mine. Poate s-o sfârși cu chinul. Fată dragă, scoate-mi spinul ca să pot călca pe lavă. Nu-i scoate. Vezi de treabă. Ți-l scot eu. S-a găsit aia miloasă. Tot așa o știu de acasă. Ide aur, Țibânuța! Cum te cheamă? Ilenuța! Fata moșului! Ei bine, azi chiar mi-a vorbit de tine unul care îți duce dorul. Cine ți-a vorbit? Cuptorul! Hei, pentru spinul ce l-ai scos, eu îți mulțumesc frumos. Urșii sunt, de când se știu, dansatori din tată în fiu. Pentru tine... pe cuvânt, am să joc și am să cânt. Oh. He he. N-am cuvinte. Mulțumesc. Mergi înainte și tot ține calea dreaptă. Zâna bună, te așteaptă. Mă așteaptă? Cum zic? Hai să vă conduc un pic. Hai. Lasă-l. Îl învați eu minte. Ilenuța înainte. Bă, ia, de bună seamă. Și mi-am răzbuna, n-ai treia. Da, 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 da. Thank you.
copar, într-adevăr, nu se cheamă căsut mar. Crengius, scate dacă ai, pere bune nu mai dai, când n-ai pere, ce folos, părul nu mai e frumos. Eu de când n-am înflorit, frunzele s-au veșteșit, roade nu mai am de fel, fără pere părui chel. Roade nu mai am de fel, fără pere părui chel. Mai vulpoiule băiete, mie și foame, mie și sete, m-aș întoarce acasă și aș dormi, dormi, dormi. Uite acolo în drum un păr. Da, e un păr într-adevăr și mi-ar face chiar plăcere dacă ar avea și pere. Pere vreți? Da. Asta e ușor. Curățați-mă de zori, de omis și crengi uscate și voi da pe săturate. Pere bune și zemoase, pergamute, dulci, gustoase, care lasă cura apă. Ei, te-o mis, cine mă scapă? Iauzi! Nu e treaba mea! Nu doresc mâinile să-mi murdăresc! Da. Mai așteaptă până la vară să muncesc! Eu? Hop, pentru o pară! Nu sunt eu aia prostuță! Las că vine Ilenuța, uite Ilenuța! Mior Lăilă, ce-am pățit? Uite, iar ne-am rătăcit! Poate întâlnim vreun om. Eu nu văd decât un pom. Și ăla cam părăginit de omizie năpădit. Vreau să-l curăț, asta vreau. Am aprins de dimineață focul, încă plăcintele se col. Și-am umplut cu apă molococul, ca așa eu nu pot să stau în loc. Eu nu stau de vorbă cu diocul, eu nu pot să stau în loc. Sunt din nou ca la început și mă simt ca nou născut. După nume cum să-ți spun? Ilenuța Moșului, cea mai harnică copilă. Eu? Vestitul Mior Lăilă, văr primar, cred că ați aflat cu motanul încălțat. Mulțumesc, Ileana dragă, mi-a redat viața întreagă. Vorbe multe și frumoase, dar păi perele gustoase? Pergamute, dulci, gustoase, bune se topesc în gură, plata este pe măsură. Luați de aici cât vă place, că eu altele voi face. Mulțumesc mult pentru pere, dar ce văd? Îmi dai și mere, primul păr care dă mere. Spune-mi taina, eu ți-i cere. Uite că nu mai țin minte, cred că nu am fost cu minte când am fost mic și scâncit. Cred că atunci m-au altoit. Bună glumă, să n-o scap. Ești deștept. Sunt păr cu cap. Ei, de acum bun rămas, părule, că eu te las. Poate știi drumul la zână. Mergi înainte, spre fântână. Tot așa, pe calea dreaptă. Zâna bună te așteaptă. Calea dreaptă. Hai, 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 hai. Hai și noi, hai și noi. Hai și noi că Ilenuța a pornit la drum, drăguța. Dar mi-e sete. Nu am putere. Vreau o pară. Astea spere. Ilenuța nu ne așteaptă. Para-i acră, nu e coaptă. Uite că nu-i vorba goală. Bine spune o zicală. Când n-ajunge până la pară, vulpea strigă, e acrișoară. Dacă vrei, ma ta, să știi, asta e cu struguri. Stai cu minte că mă duc eu înainte. Dacă-i drumul bun, nu stau. Mă întorc iute și te iau.
Mergi înainte, cum îți spun. Poate dai de un drum mai bun. Tot umblăm de o săptămână și nu văd picior de zână! Bine, Margheliță, ia că eu mă duc îndată. Pleacă! Du-te cât e ziua plină! Poate pică vreo găină. Plec! Să ne vedem cu bine! Te aștept, aici eu stau. Miau, miau, mă întorc îndată! Miau! Ce motan frumos, pădiță! Iartă-mă, ai o bundiță! Cum o alta n-am văzut, pari viteaz și de temut! Oare ești cu adevărat, făr primar, cum s-a aflat cu motanul încălțat? Iar așa precum îți zic, făr primar, el e mai mic! Asta zic și eu, onoare, pentru o mâță oarecare! Pot să te măsor eu oare, cu scântura pe spinare? Pentru ce să mă măsori? Uite așa de frumusețe s-am, ce spune la o spețe? Hai, începe măsur latul, și de-a lungul, și de-a latul, că n-am timp pentru povești. Vai, cât de amabil ești! Când ești foarte cunoscut, iartă-mă, am început. Hai. Iartă-mă, s-a întâmplat. Iartă-mă încă o dată. Na, că m-am împiedicat. Nu-i ușor de măsurat și din mână mi-a scăpat. Unde ești? Cred că ai plecat. Mai aici, l-am încălțat. Dumnealui a vrut cotoiul să se pună cu vulpoiul. O să vadă tot orașul, iar răilă, eu ți-s nașul. Prea suntem la drumul mare cu lumină și cu soare. Să nu-l vadă vreun drumeț. Tu, motan viteaz și mare, ești o mâță oarecare. Nu sunt proști, trebuie să recunoști că nu s-a văzut cotoi pus pe fugă de-un vulpoi. Vrei să mă învingi luptând? Stai puțin, îți spun eu când. Face plopul mere și răchita micșunele. Când o da fasole nucul, când și-o crește pui cucul, nucul ba să fie stână, mâța să ne toarcă lână, ursul frate cu albina, vulpea cu scră cu găina. Se poate? Auzi? Când o face mărul pere, mătreguna să dea miere, strugurii-n pop să crească, buruiana să rodească, cocoșul să aibă minte, racul să meargă înainte, mutul să ne dea porunci. Poate atunci? Auzi? Dar nici atunci. Ai înțeles? Ai înțeles? Ne-am făcut planul. Drepți! Și nu mai tremurați! Că de mine nu scăpați! Ei, nu mai vreau de acum e bine ca să râdă toți de mine, că limba mi-am ascuțit, că dinții mi-am pilit, dar sunt tot răgușit. Știu să cânt, nu sunt afon. Ascultați, sunt bariton. Eu sunt lupul, lupul rău, și-o să fac un tămbălău, să se ducă vestea-n lume, cam un nume cu renume. Să te mir și să nu crezi că o să-i prind acum pe ies. Ia-te, uită, fugi de grabă, că avem destulă treabă. Trăiesc cu cuieți, stați pe lângă lupăieți, că mamica vildă vă o fată-n
de morangi și o să facă tot ce-i zic. Eu sunt lupul cel vestit, după cum s-a dovedit. Fără să fac nicio boacă, am ajuns să fiu de dacă. Să te miri și să nu crezi că o să-i plimb acum pe el. Vei să stea într-un loc tot grupul și să nu-i mănânce lupul? Trăiesc cucuieți, ia veniți aici băieți, că lupul va duce vouă bombonele, acatele, câteodată ciocolată și cutii cu bucurii. Hai să ne jucăm, copii! Timpul nu se mai amână, iar norocul la îndemână! Uite! Unde am ajuns la sână! Unde e? Unde e? Aia bătrână ce se joacă cu trei ei! Fii! Să vezi și să nu crezi! Marghelișo, asta-i zână cum ești tu pui de găină! S-a băgat lupul la stână! Care lup? Ăla de-l vezi ce se joacă cu trei iezi. Ei, eu nu cred! Da. Așa, și tu, și tu, și tu, și tu, și tu, și tu. Mata, ești zână? Ai? Ce-ai spus? Dacă ești zână! E căzută în căpățână. Sigur nu ești zână bună? Asta a căzut din lună? Deci ești lupul? Ba, de dacă. M-am reprofilat, ce dacă. Eu de astăzi, cum vă spun, sunt alt lup. Sunt lupul bun. Da. Asta zic și eu, minune. Știi zicala care spune, vorbă mare zău așa. Lupul schimbă părul, dar năravul, da. Iezii mei, să ne jucăm. Nici o clipă să nu stăm. N-am nevoie de belele să învățați zicale rele. Haideți, dragilor, hai. Lufhapsen! Crezi că am uitat de iezii ce mi-ai mâncat? Uite așa că m-ai mințit, ai rămas tu păcălit. Chiar de nu te ard în groapă, hu pe el, că nu-i scapă! Nu mai da! Hu pe el, că nu-i scapă! Hu pe el, că nu-i scapă! În bucăți simt că mă rup. Mi-e o foame ca de lup. Să fiu drept, eu sunt alt soi. Mi-e o foame de vulpoi. Simt că buzele îmi crapă. Vreau doar un pahar cu apă. Un pahar e mult. Ce zic, vreau un strop. Atât. Un pic. Uite, o fântână în drum! Nu-i fântână, e doar fum! E fântână adevărată! N-are apă! E secată! Ei! De s-ar afla, cineva și-ar curăța în adânc fântâna bine. Apa vine, sigur vine! Iau, zău așa! Nu e treaba mea! Vezi de alta sau așa! Aș, de unde ți-ai găsit? Și aici e de muncit. Ce să-i faci? N-avem noroc. N-am găsit și noi un loc fără muncă. Asta-i treaba. N-am primit nimic degeaba. Cuptorul e ruginit. Pomul e părăginit. Ursul în labă s-a înțepat, iar fântâna a secat. Mior Lăilă, nu te plânge, ține roata încet și strânge. Să lăsăm în jos găleata, curăț eu fântâna gata. Cât să numeri până la 10, o să bei și apă rece. Copii, numărăm până la 10. Împreună cu mine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stop. Nu, stai, m-am încurcat. Hai să încercăm altfel. 1, 2, 3 și stau un pic.
4, zic, 8, 5 și 6, 7, 8, 9, 10, timpul trece, trece. Miorlăilă, treaba-i gata, să lăsăm în jos găleata. Vreau să ajung și eu la zână, asta-i tot ce v-aș ruga, o fi mult până la ea. Da, de unde? E colea. Și-n pridvor e chiar frumoasă zâna care te așteaptă, ai ales calea cea dreaptă. Miorlăilă, ce mai stai? Hai, flăcăilor, pe cai! Hai! Omul care-i muncitor e ca omul roditor, încărcat cu poame grele și de zvon de păsărele. Spune o vorbă minunată, care-i din moș strămoș lăsată, că tot omul muncitor e ca pomul roditor. Ziua nici nu simți cum trece, vine noaptea, se petrece, altă zi și încă una.